Pavel, ca de obicei, s-a trezit devreme, 6:30. Cu grijă, pentru a nu-și trezi soția, s-a mutat în scaunul său cu rotile și a așezat hainele pe genunchi și a mers la baie. Întreg acest ritual îl repeta deja de 7 ani, din prima zi în care s-au căsătorit și s-au mutat în noua lor garsonieră cu 2 camere într-un bloc cu 5 etaje, nu departe de Sokolniki. Comitetul sportiv al orașului, din vechile amintiri despre realizările sale anterioare, s-a mobilizat și a obținut pentru el un credit ipotecar avantajos, plătind, de asemenea, și avansul. Pentru Pavel, aceasta a fost o surpriză, iar pentru comitetul orașului, o modalitate de a se justifica în fața superiorilor, demonstrând încă o dată utilitatea existenței lor și cheltuind resturile fondurilor bugetare înainte de perioada de raportare. A fost nevoit, totuși, să apară de câteva ori la televiziunea locală, încercând să-și valorifice norocul, dar în discursurile sale puțin vorbite a fost destul de sincer. Recordul regional îi aparținea în continuare, iar nimeni nu se putea apropia de el. Pavel s-a bărbierit, s-a spălat pe dinți, s-a îmbrăcat și s-a îndreptat spre bucătărie pentru a pregăti micul dejun. La 7:30 va suna alarma, soția se va trezi, iar ziua lui va începe, deși monotonă, dar destul de confortabilă și aproape indistinctă de alte vieți. Micul dejun a fost simplu. Ceapă prăjită, lipie cu brânză ruptă și 3 ouă amestecate, rezultând ceva asemănător cu o omletă. Maria o adora. Și Pavel era fericit că poate să-și bucure soția cu un astfel de preparat simplu. El, în ceea ce privește mâncarea, era nepretențios. Cât timp soția era la muncă, își pregătea un prânz simplu, de obicei constând fie din pelmeni, fie din pește cu macrou sau cu pești conservați în sos de roșii. Acestea nu erau pe placul Mariei, așa că ea prefera să ia prânzul la un cafe situat la parterul aceluiași clădiri în care lucra agenția de turism. Cina o pregătea deja singură. Și aceasta era întotdeauna o poveste gastronomică pentru Pavel. Maria știa să gătească. Totuși, în ultima vreme, o făcea din ce în ce mai rar, mai întâi la fiecare 2 zile, iar apoi chiar o dată la 3-4 zile. Pavel s-a obișnuit ușor și cu asta. Nepretenția lui depășea cu mult limitele gastronomiei. Maria nu se interesa dacă el era flămând sau nu. Iar Pavel nu întreba de ce cina acasă devenise atât de rară. Se străduia să nu-și pună întrebări inutile. Dacă viața se schimbă în vreun fel, chiar și în detalii, înseamnă că nu se învârt în cerc, ci se îndreaptă spre ceva. Pavel a auzit cum a sunat alarma în dormitor. După aproximativ 10 minute, Maria a intrat, ușor zbârcită după somn, dar nu mai puțin drăguță din această cauză. Numai el o putea vedea așa, ca și cum ar fi avut un secret inaccesibil altora. Maria l-a sărutat pe buze și a murmurat: "Bună, dragule." "Bună, iubita mea," a răspuns Pavel cu un zâmbet, așezând micul dejun pe farfurii. A nins mult, iar Maria a tras draperiile de pe fereastră. Un curent de aer rece l-a lovit pe Pavel, făcându-le să-i curgă fiori pe spate. "Ce urăciune!" a adăugat Maria. "Bererere!" Și s-a strâmbat. La mijlocul lui noiembrie, Pavel a observat și a pus pe aragaz ceainicul. Nimic surprinzător, desigur, ca de obicei, neașteptat. "Știi," a spus Maria gânditoare, "în Egipt sunt acum +40. Poți să-ți imaginezi?" "Pot și cred că +40 nu e mai bine decât zăpada." A uitat cum suferea în iulie de căldură. Și asta era doar +33. "Nu, mai bine să fie căldură." Și nu compara Egiptul cu Moscova. Acolo e umiditate, iar la noi aerul e uscat. De aceea pare și mai cald. "Urăsc iarna." Trebuia să ne mutăm în Krasnodar. Acolo nu sunt iernii. Există, dar nu ca la noi. E vânt în ianuarie și, desigur, noroi. Unde fără el? Și ninge. Dar totuși, toamna e caldă, iar primăvara începe de vreme. 3 luni de vreme rea pot fi suportate, nu 6. Uite, noiembrie, decembrie, ianuarie, februarie, martie, aprilie. Maria a început să-și numere degetele. "Da, octombrie e de obicei la fel, nu înțelegi ce. Și toată luna mai, fie vânturi, fie înghețuri. Consideră că în toate cele 8 luni nu poți ieși afară fără palton. Ceva ai început să te desfaci de dimineață, nu glumesc," a spus Pavel zâmbind și a oprit ceainicul care începea să fiarbă. "Îți spun de mult, ar trebui să iei un pachet și să pleci în vacanță." "Oh, Pavel," a suspinat Maria. "Nu mai apăsa pe rană. Nu te voi putea convinge. Și eu, singură, știi bine, sunt fricoasă. Nu pot. Sunt ca un medic care tratează pacienți,
dar se teme de injecții. Vând pachete tinerelor cupluri și scrâșnesc din dinți de invidie. Oamenii au noroc. Aici e un cuplu, mereu în agenția noastră. Se duc la mare de 4 ori pe an. De unde au oamenii atâția bani și timp liber? Poate, a sugerat Pavel, închiriază un apartament pe care l-au moștenit de la bunica decedată undeva în centru. Iar dacă au 2 astfel de apartamente, pot trăi și câte 6 luni în Muntenegru fără să lucreze nicăieri. Nu va funcționa, a spus Maria, terminând omleta. În Muntenegru viața nu e ieftină. Și de ce să număr banii altora? Dacă pot, atunci sunt de admirat. Hai să mergem împreună. Pavel? Maria, nu începe din nou. Ce vacanță ai cu mine? Numai gris. Nu înțeleg de ce te temi atât de mult să pleci singură. Dar tu nu te temi? Oamenii călătoresc și nimic. Nu ai 16 ani. Călătoresc, Pavel. Și apoi, știi, se întâmplă să se întoarcă nu singuri. Dar tu nu ești așa. Astăzi nu ești așa. Și acolo, cine știe, poate că voi pierde capul din cauza aerului mării. Așa că, deci, de ce te temi? Pavel și-a ridicat sprâncenele cu nemulțumire. Glumesc, prostule. Glumesc. Pe cine aș lăsa aici? Bine, a spus Maria, terminând micul dejun și punând vasele în chiuvetă, trebuie să mă pregătesc. Astăzi va fi o zi grea. Ascultă, continuând să se gândească la subiectul abordat, a spus Pavel, poate ar trebui să aduci o prietenă cu tine. Cu o prietenă nu va fi atât de înfricoșător. Aha, a râs Maria. Toate prietenele mele au soți, cine le-ar lăsa cu mine? De ce ar face asta? Iar celelalte sunt toate sărăcuțe, nici pașaport de călătorie nu au toate. Nu, Pavel, asta nu e o opțiune. Și totuși, gândește-te, cineva tot va găsi. După 30 de minute, soția a închis ușa în urma ei. Pavel a spălat farfuriile, a fumat o țigară și a mers în camera mică la computer. Era ceva de genul biroului său de lucru. Pensia de invaliditate, chiar și având un salariu destul de bun al soției, nu era suficientă pentru a plăti ipoteca. Vyacheslav Constantinovici, fostul său antrenor de not, l-a convins acum 5 ani să deschidă o secție pentru alți invalizi ca el, a obținut chiar și un buget pentru asta. Dar apoi, la un nivel mai înalt, lucrurile s-au împotmolit, iar în curând Constantinovici a suferit un infarct, după care a trăit doar o săptămână și a plecat liniștit din viață, fără a avea timp să se despartă. Pavel nu avea niciun chef să se întoarcă la bazin, să-și răscolească sufletul cu amintiri despre anii tinereții sale plini de viață. Dar era necesar să câștige bani cumva. În Societatea Persoanelor cu Handicap i s-a propus să adune cartușe pentru becuri. A lucrat acolo timp de 5 luni, până când vecinul de la etajul 37 și-a vândut apartamentul și s-a mutat la Sankt Petersburg. De la etajul 3, unde se afla apartamentul lui Pavel, încă putea să coboare încet cu spatele în scaunul său cu rotile japonez, dar pentru a se întoarce, vecinul Tolic, un tip bun, îl ajuta. Se întorceau de la schimburile lor cam în același timp, așa că nu era greu pentru el să-l ajute pe Pavel. Locuiau într-un bloc obișnuit, în care, desigur, nu era prevăzut liftul. A trebuit să renunțe la muncă și să inventeze ceva ce ar putea face fără a părăsi apartamentul. Acum s-a confruntat cu realitatea față în față. Și această realitate era dură. Totul în ea se baza exclusiv pe bunătatea și altruismul uman, pe bunătatea vecinilor, cunoscuților și străinilor de pe stradă. Revigorându-și amintirile filologice, a decis să caute un loc de muncă de la distanță. A căutat pe site-uri, dar nu a găsit nimic potrivit. Fie că era nevoie de o experiență de scriere de mulți ani, fie de practică de jurnalist cu cunoștințe de istorie la nivel de candidat. A dat peste un serviciu care căuta să scrie cele mai obișnuite articole pe diverse teme. Jocuri de noroc, legi, animale de companie, religie, ezoterism și multe altele. A încercat. Nimic complicat. Chiar i-a plăcut, deși la început nimeni nu îi citea articolele. Nu că le-ar cumpăra. Dar când numărul lor a depășit 100, vânzările au început să curgă, iar apoi au început să curgă ca un pârâu. A început să aibă suficienți bani pentru a trăi. Pavel a deschis laptopul, a gândit puțin și a tastat titlul articolului pe care îl plănuia pentru astăzi. Cu capibara nu va fi plictisitor. S-a scărpinat în cap. Nu, mai bine așa. Capibara interesantă. Totuși, ceva nu era în regulă. Pavel a șters din nou titlul. Cursorul a început să clipească așteptând pe pagina albă a ecranului. Cu o jumătate de oră în urmă, când vorbea cu soția, gândurile păreau să-l copăleșească pe Pavel. Știa exact despre ce vrea să scrie.
Iar acum, când s-a așezat, părea că s-a ridicat un zid între el și ecran. A reușit cu greu să scrie un paragraf. Și a șters din nou textul. Poate ar trebui să schimbe tema și să scrie despre dificultățile pe care le întâmpină persoanele cu handicap în orașele mari? Dar nimeni nu va cumpăra un astfel de articol. Nimeni nu are nevoie de el. Mai bine despre parada planetelor, despre al 13-lea semn zodiacal, Ophiuchus, despre o nouă descoperire ciudată făcută de rover. Totuși, zăpada căzută de vreme părea să-i răcească și sufletul. A vrut să se bage sub pătură și să uite de muncă. Astfel de momente de disperare s-au întâmplat din ce în ce mai des în ultima vreme și s-au terminat întotdeauna la fel. A 100 oară, a revăzut în minte acea zi care i-a împărțit viața în două jumătăți diferite. De parcă ar fi fost două persoane străine una față de cealaltă, un tânăr cu o dorință arzătoare de a cuceri lumea și un bătrân înțelept, care vede sensuri profunde în cele mai banale lucruri. Formal, el nu era, desigur, bătrân, avea doar 30 de ani. Pentru un bărbat normal, era momentul să se realizeze în carieră, dar se simțea mult mai în vârstă. Când ai o fisură în coloană și, în plus, un diagnostic nefavorabil, când ești închis luni de zile între patru pereți, îți apar în față cu totul alte sensuri, iar acceptarea lor se face mai repede, deoarece nimic nu te distrage de contemplare. În acea zi nefericită, el și prietenul său Serghei, ca de obicei, își petreceau timpul în bazin. Nu era o zi de antrenament, iar ei înotau pentru plăcerea lor, provocându-se unul pe altul cu abilitățile lor. Dacă Pavel era un înotător excelent, Serghei primise cu 2 zile în urmă titlul de candidat la maestru sportiv la sărituri de la înălțime. Și în această competiție, Serghei era totuși un potențial câștigător. Și nu pentru că înota prost, înota excelent, ci pentru că Pavel se temea de înălțimi încă din copilărie. Serghei, știind de această slăbiciune a prietenului său, a fost întotdeauna delicat cu el, încercând să nu se laude cu măiestria sa și chiar a contribuit la faptul că Pavel a învățat să-și înfrunte frica. Antrenându-se pe trambolina de 3 metri, Pavel, din când în când, îndrăznea să sară de pe trambolina de 5 metri. Dar pe cea de 10 metri putea doar să urce și să observe în tăcere cum prietenul său, făcând piruete incredibile în aer, intra elegant în apă aproape fără strochi. Pavel simțea că, odată ce se apropia de marginea acestei platforme și se uita în jos, capul său începea să se învârtească, gâtul îi se strângea, iar picioarele deveneau neascultătoare. Gândul de a face o săritură obișnuită fără elemente acrobatice părea o nebunie comparabilă cu o săritură în abis. Acea zi de aprilie părea una obișnuită. Au înotat puțin, au sărit de pe trambulină, s-au jucat cu mingea de polo și, la final, s-au urcat în mod obișnuit pe platformă. Numai mai târziu, după multe zile, Pavel a avut impresia că o presimțire a nenorocirii a trecut totuși prin conștiința sa cu câteva minute înainte de săritura fatală a lui Serghei. Dar, desigur, ar fi putut să-și imagineze asta, analizând prea insistent fiecare moment din memorie, cum că Serghei părea în acea zi bolnăvicios de palid și nu a reușit să-l învingă niciodată în polo. Se apropia de marginea platformei cu o oarecare nesiguranță, neobișnuită pentru el. Săritura, mișcările stângace ale mâinii, iar capul lui Serghei se lovește cu un zgomot de marginea platformei. Se zbate neajutorat în aer, încercând în primele momente să-și corecteze zborul. Dar totul este în zadar. Serghei se prăbușește cu toată puterea în apă și iese la suprafață cu spatele în sus. Se pare că a pierdut conștiința. În acele momente, Pavel a uitat de frica sa. A cobor pe scări ar fi durat prea mult. Serghei trebuia scos din apă imediat. Da, el a uitat de frică și a sărit, fără să se gândească, în jos. Dar frica, care a trăit în el de la naștere, nu a dispărut nicăieri din subconștient și pur și simplu i-a deconectat creierul, când Pavel nu a reușit să se grupeze. Impactul cu apa a fost cu toată suprafața spatelui. Coloana vertebrală nu a rezistat. Pavel, desigur, nu-și amintea nimic din toate acestea. Toate evenimentele ulterioare le știa doar din spusele lui Serghei. Acesta s-a trezit în apă în momentul în care prietenul său deja se desprinsese de platformă. A reușit cu grijă să-l scoată din bazin și a chemat ambulanța. Așa au schimbat rolurile, salvatorul și salvatul. La început, Serghei a fost foarte afectat, considerându-se vinovat pentru acest accident. Pavel ar fi trebuit să-l salveze și totul s-ar fi terminat cu un triumf al prieteniei. Chiar și dacă acesta s-ar fi temut și nu ar fi sărit, în acest caz, toți ar fi rămas vii și sănătoși și nimeni nu ar fi avut pretenții unul față de celălalt. Dar s-a întâmplat cum s-a întâmplat și nimic nu se mai poate întoarce. Pavel a acceptat noua sa situație cu demnitate, ceea ce nimeni nu se aștepta de la el. Toți își aminteau de el ca fiind îndrăzneț, insistent și plin de viață,
Se temeau că se va frânge, se va înfuria pe sine și pe întreaga lume. Se învârteau în jurul gândurilor, spuneau lucruri ciudate, ca unui copil care nu înțelege de ce s-a născut diferit de ceilalți. Dar temerile prietenilor și ale celor dragi s-au dovedit a fi nefondate. Pavel a rămas la fel de plin de viață, neconsiderând sincer pe nimeni vinovat pentru această întorsătură a vieții sale. Și toți au văzut asta și s-au liniștit. Chiar și Serghei a alungat din el acest sentiment prostesc de vinovăție și a fost cu adevărat fericit când Maria, în ciuda tuturor, s-a căsătorit cu Pavel. Îi plăcea întotdeauna Maria la facultate. O vreme, el a curtat-o, până când a apărut Pavel. Fata l-a preferat pe Pavel, iar Serghei nu a purtat supărare, nu a intrigat, nici măcar nu a pomenit vreodată despre acest eșec al său. Și totuși, cu ani s-a distanțat puțin de prieten. A început să vină din ce în ce mai rar, iar conversațiile telefonice deveneau mai scurte. Serghei a continuat să trăiască ca un burlac, a abandonat sportul de performanță, preferând activitatea de antrenor într-un grup pentru copii, și la 32 de ani a rămas chel, ceea ce a expus cicatricea lăsată de acea platformă nefericită. Pavel a oftat, s-a uitat din nou la ecran și a scris frica de apă și cum să o depășești. Dar, abia ce a născut această idee, a fost întrerupt de un apel pe mobil. Ce coincidență! Suna Serghei. Salut, Serghei! Nu o să-ți vină să crezi, tocmai mă gândeam la tine. Salut, prietene! S-a auzit de cealaltă parte. Ei bine, cum se spune, dacă te gândești, apare imediat. Ce mai faci? Ești bine? Nimic. Încet, încet. Mă bucur să te aud. De mult nu ai mai sunat. Și nu mai știu când am fost ultima dată la tine. Îmi pare rău, Pavel, m-am aglomerat complet. Am deja 3 grupuri în bazin. Mă întorc acasă pe la 9. Abia reușesc să-mi încălzesc cina. Și în weekend se adună atâtea treburi, că abia reușesc să mă descurc până luni. Nu te-ai căsătorit? Ce căsătorie? Serghei a oftat. La discoteci nu mai pot să mă duc cu chelia asta. În barurile de noapte, știi tu, ce fel de oameni sunt. Mi-ar plăcea să adun un grup de fete tinere, atunci aș avea măcar o șansă. Dar toți mă aduc doar copii. Am ieșit cu una câteva luni. Plictisitoare, dar de-a dreptul insuportabilă. Nu știam cum să mă despart. Slavă Domnului, s-a prins singură și mi-a blocat contactele. Asta e viața, prietene. Și cum e Maria? Nu ați planificat copii? E prea devreme, Serghei? Încă. Mai avem timp. Trebuie mai întâi să plătim ipoteca. Până la anul nou, în sfârșit, vom ieși din datorii. Iar Maria s-a deprimat astăzi dimineață când a văzut zăpada pe fereastră. Nu-i place iarna. În fiecare an, în această perioadă, o apucă depresia. Aceasta e o veste bună. Vorbesc despre ipotecă. Iar Maria trebuie să se mai destindă cumva. Și eu, toamna, simt căldura din inimă stinându-se. Și în complex, frigul e de-a dreptul insuportabil, până nu încep să încălzească bine. Când ajung acasă, stau în duș o jumătate de oră să mă dezgheț. Sângele vechi nu mă încălzește. Dar lasă, nu suntem bătrâni. E momentul să începem să trăim din plin. Ascultă, s-a entuziasmat brusc Serghei, eu mă pregătesc pentru prima dată în viața mea să merg la mare. Îți dai seama? La Mediterană, în Tunisia. Hotelul Paris. Totul inclus. La 5 minute de plajă. Și prețurile sunt destul de accesibile. Cu cele 3 grupuri îți poți permite. Invidia, a spus Serghei glumind. Când mă întorc, voi veni neapărat cu cadouri și îți voi arăta bronzul tunisian. Te aștept pe cuvânt. Și când pleci? Planific pentru peste 2 săptămâni. Da, de fapt, doar am ales locul, iar pachetul trebuie să-l rezerv în agenție. Ei bine, să ai o vacanță plăcută în vasta Africă solară. Mulțumesc! Mă bucur că am putut vorbi cu tine. În general, aștept vizita ta. Te aștept. Pa, prietene! Pavel a stat la computer până seara, fără să găsească niciun cuvânt, nici despre frica de apă, nici despre capibara misterioasă. În schimb, s-a uitat la imagini în care, sub un cer albastru fără nori, se întindeau plajele minunate din Tunisia. Splendoarea lor se reducea la frumusețea autosuficientă a mării ca atare. Tot restul era doar o decorare făcută pe fugă, pentru a convinge turiștii că au atins ceva antic și cu un sens profund. Chiar și zidurile fortificate antice și străduțele înguste păreau, pe fundalul fațadelor hotelurilor și magazinelor, străine, nepotrivite.
O eclectică care pretindea o istoricitate multilaterală. Poate, s-a gândit Pavel, să-l roage pe Serghei să o ia cu el pe Maria? Se cunosc foarte bine. Lui Serghei i-ar face plăcere sau nu? Poate că va dori să flirteze cu vreo doamnă acolo. Și ce? Va spune că Maria e sora lui. E simplu. Și Maria se înțelege bine cu Serghei, cândva chiar s-au simpatizat. Cu acest gând apărut brusc, Pavel s-a întins pe canapea. Da, așa a dormit și s-a trezit în visurile sale pe o plajă exotică, unde casele din Saint-Tropez se amestecau cu zidurile gri ale fortărețelor semiruinate, pe care le atacau frumusețile bronzate cu pălării de paie, cu sticle de cola în loc de mingi. Când Maria s-a întors acasă de la muncă, l-a găsit pe Pavel dormind liniștit pe canapea cu un zâmbet ciudat pe față. Nu l-a trezit. Ziua a fost cu adevărat foarte grea. Clienții au fost deosebit de capricioși și neclintiți. Fie că zăpada din noiembrie a avut un efect asupra lor la fel ca asupra Mariei, fie că a fost o astfel de regularitate. Pentru că toamna târziu, indiferent de vreme, întotdeauna venea exact acest tip de client. Maria era posomorâtă și gânditoare. O idee plutea ca un nor tulbure în mintea ei și nu putea să-i prindă esența. Era ceva înfricoșător în această idee, ceva străin, de parcă Maria voia să se mărturisească sieși pentru o crimă, dar nu-și amintea exact dacă a comis-o sau dacă a fost doar un vis. Poate că ea însă și-a adus această ceață în minte pentru a amâna recunoașterea, pentru a trăi încă puțin viața obișnuită printre oameni și lucruri cunoscute. Maria a decis chiar să pregătească cina și să-l bucure pe Pavel cu o delicatesă culinară. Iar recunoașterea poate aștepta. Totul mai târziu. Când cina era aproape gata și în apartament se răspândeau mirosuri apetisante de condimente orientale și carne, Pavel, trezindu-se din visurile sale, a apărut în bucătărie. Ce somn am avut! A exclamat el surprins. Nici nu am auzit când ai venit. Salut! Salut! Ai dormit cu un zâmbet atât de fericit, încât am decis să nu-ți întrerup somnul. Ce ai visat? Oh, nu o să-ți vină să crezi, parcă am plecat la mare și mă bronzam pe plajă. Ce bine! Sper că eram cu tine? Te rog, nu te supăra, iubita mea, dar se pare că te-am înșelat, în timp ce un maseur musculos mulat m-a răsfățat. A glumit Pavel. Maria a râs. Acum nu aș refuza un masaj. Ascultă, Pavel a făcut o față serioasă. Mi-a venit o idee. Și care? A întrebat Maria cu interes. Astăzi m-a sunat Serghei. Se pregătește să meargă în Tunisia. A găsit deja un hotel, unul ieftin. L-am căutat și eu pe internet. Se pare că e destul de decent. Acolo? În Tunisia. Cum se numește? Hotelul Paris. Ah, știu despre el. Acolo iau adesea pachete. Ieftine, fără stele. Ce? E rău. Ei bine, așa și așa. Pe lipsă de altceva. Ei bine, în general, el nu a decis încă unde anume. Pachetele nu sunt încă în mâinile lui. El nu a fost niciodată în vacanță la mare înainte. Exact, a confirmat Pavel. Merge pentru prima dată. M-am gândit, ce-ar fi dacă ai merge cu el? Maria s-a oprit, așezând cina pe farfurii, s-a întors încet și l-a privit pe Pavel cu atenție. Nu glumești? Vorbesc serios. Îl cunoști bine. Cred că e o opțiune excelentă din toate punctele de vedere. I-ai spus despre asta? Nu încă. Abia mi-a venit această idee simplă în minte. Și ești sigur că nu va fi împotrivă? El se pregătea să plece singur? Singur. Dar tu, cum vezi asta? Maria s-a gândit. Probabil că aș accepta, a spus ea după o pauză, dacă ești sigur că te vei descurca aici fără mine. Da, desigur, mă voi descurca. Ai programare pentru examinare pe 2 decembrie, nu ai uitat? Îmi amintesc, nu te îngrijora. Telefoanele tuturor serviciilor necesare le știu. Vor aduce și vor aduce, nu e prima dată. Băi, Pavel, m-ai făcut să mă gândesc. Ar fi trebuit să-l întregi mai întâi pe Serghei și abia apoi să-mi spui mie. Dar ce, dacă el refuză? Ei bine, dar dacă i-aș fi spus eu mai întâi, ai fi refuzat? Ei bine, lui ce-i pasă, el nu s-ar stresa. Iar eu acum nu voi putea dormi noaptea. Sună-l acum. Bine, între timp, eu voi fugi la Anastasia. Ceaiul s-a terminat. Nu mă duc la magazin, afară se topește, e o căldură insuportabilă, groaznic. Hai! Și Maria, neîncheind cu farfuriile, a fugit la vecina care locuia vis-a-vis, pe aceeași platformă de scări cu ei. De fapt,
Anastasia s-a mutat în casa lor acum vreo 4 ani. Atunci, Pavel încă putea ieși cu căruciorul pe stradă și o întâlnea adesea în scara blocului. Era prietenoasă cu el, zâmbea, se saluta, dar în același timp, cumva, întotdeauna îl privea ciudat. Parcă voia să spună ceva foarte important, despre care Pavel trebuia neapărat să afle. La prima vedere, părea că are vreo 25 de ani sau puțin mai mult. Era subțire, elegantă, dar își ascundea eleganța sub hainele oversized ridicole și sub ochelari mari cu lentile groase, în care ochii ei păreau neobișnuit de mari. Și culoarea ochilor ei Pavel nu a putut niciodată să o determine cu exactitate. Uneori îi părea că sunt albaștri, alteori, gri, dar cel mai adesea, căprui închis. Probabil că depindea de ora din zi sau de iluminare. În general, os misterioși. Iar Maria, dimpotrivă, nu a observat-o pe vecină mult timp. Și doar când Pavel a început să vorbească des despre Anastasia, s-a arătat interesată de fată. Mai mult, probabil, din curiozitate feminină. Iar în ultimele 3 luni, a început să o viziteze de seara și în weekenduri. Din fericire, faptul că Maria gătea deja cina la fiecare a doua întâlnire era legat tocmai de aceste vizite ale ei. Despre ce puteau vorbi aceste două femei complet diferite, cum i se părea lui Pavel, era o altă enigmă nerezolvată pentru el. Pavel l-a sunat pe Serghei. Da, Pavel. Acesta a răspuns imediat. Îți e dor deja? Salut din nou! Am o întrebare pentru tine. Hai! Cum ai reacționa dacă ai merge în Tunisia nu singur, ci împreună cu o fată cunoscută? Nu am înțeles prea bine. Cu cunoscuta ta? Și cu a mea, și cu a ta. Pavel, fii mai concret, că nu înțeleg bine. Îți amintești că ți-am spus dimineața că Maria a început să aibă o stare de melancolie sezonieră? Îmi amintesc. Mă tot trage de mânecă să merg cu ea la mare, dar ce fel de călător sunt eu? Înțelegi. Poate că nu e atât de complicat cum mi se pare, dar nu vreau să creez vreo agitație inutilă nici pentru ea, nici pentru mine. La mare trebuie să te distrezi pe deplin, nu să îngrijezi cu ale străine. Totul, acum te-am înțeles, a realizat Serghei. Vrei să facem din noi o pereche? Serghei, a râs Pavel, doar pentru 10 zile. Îți am încredere. Ei bine, ce zici? A meditat Serghei. Și Maria mai lucrează la acea agenție? Da. Pavel, aș fi chiar bucuros dacă ea mi-ar alina singurătatea. Nu e o problemă. Dar gândește-te, poate că totuși ar fi mai bine să fim 3, dacă toți s-au aranjat lucrurile așa? Cred că nu ar trebui să fie nicio problemă să fim 3. Vom rezolva totul rapid. Nu, nici nu-mi propune. În plus, trebuie să merg la un control repetat la începutul lui decembrie. Nu pot amâna. Și scrisul meu a rămas în urmă. Trebuie să recuperez timpul pierdut. Bine, prietene, vom decide. Mâine voi merge direct la Maria la muncă. Vom vedea ce opțiuni sunt pentru bilete. Da, du-te. Ea va găsi cea mai bună variantă. Îți mulțumesc, Serghei, că nu m-ai refuzat. O să fie atât de fericită. Bine, pa! Ne auzim! Pavel s-a întors în bucătărie, a pus cina care se răcise pe farfurii înapoi în tigaie și a fumat o țigară. Maria nu putea suporta această obișnuință a lui și nu suporta mirosul fumului de țigară. De obicei, el încerca să fumeze cu fereastra deschisă și doar atunci când soția pleca la muncă sau se ducea la culcare. Dar acum nu s-a putut abține. Pe de o parte, era bucuros că a găsit un remediu pentru melancolia Mariei, iar pe de altă parte, ceva l-a păsat pe suflet. Era ceva în toate acestea care nu era corect. Nu putea să-și dea seama exact ce anume, dar era. Oare este gelozie? Sau invidie? Sau niște note masoiste în comportamentul lui? Nu. Îi avea încredere lui Serghei ca în el însuși. De asemenea, nu a avut niciodată îndoieri în Maria. Și când a fost ultima dată când s-au mărturisit unul altuia dragostea? Nu-și amintea. Deși capacitățile lui fizice erau limitate, în ceea ce privește intimitatea, probabil că nu ceda prea mult celor sănătoși. Dar cine știe, poate că Maria are nevoie de ceva mai mult decât poate el să-i ofere în acest sens. El însuși nu s-a simțit niciodată inferior. Și chiar și în ciuda faptului că la ultima examinare i s-a descoperit o tumoră la coloană, nu a căzut în depresie și nu a devenit pesimist nici măcar pentru o secundă. Pavel a decis pentru sine că totul va fi bine. Și chiar și uneori simțea, în ciuda tuturor, că puterea îi revine treptat în spate. Cu o săptămână în urmă,
a reușit să miște degetul de la piciorul stâng. Nu i-a spus Mariei despre asta. Prea devreme pentru a da speranțe. Poate că a fost doar un spasm involuntar. Trebuie să mai aștepte. Și rezultatele viitoarei examinări ar trebui să aducă mai multă lumină asupra proceselor care au loc în organismul său. În sfârșit, Maria s-a întors. Fața ei era roșie. Se vedea cum entuziasmul fericit se revărsa în sângele ei și voia să iasă afară. De ce ai întârziat atât? A întrebat Pavel pe Maria. Cina s-a răcit, trebuie să o încălzesc din nou. Nu-i nimic, încălzirea durează o secundă. Dar eu nu mai am chef să mănânc. L-ai sunat pe Serghei? L-am sunat. Și ce a zis? E de acord, mâine va veni la tine la muncă. Maria a aplaudat și, ca într-o rugăciune, și-a ridicat ochii spre cer. A strigat ea. Lasă-mă să te sărut. Și s-a aruncat să-l îmbrățișeze pe Pavel. Umbra neagră, atinându-i inima, s-a topit de recunoștința Mariei. Dar unde e ceaiul? A întrebat Pavel, eliberându-se din îmbrățișările ei. Da, Doamne! Maria a râs. Ceaiul am uitat. M-am lungit la vorbă cu Anastasia. Dar lasă, nu contează, cu ceaiul. Oricum tu bei cafea, iar eu nu mai vreau nimic. Mi-ar plăcea să adorm în seara asta, sunt atât de fericită că nu mai știu de mine. Da, am observat. Dar eu tot nu înțeleg despre ce vorbiți cu Anastasia aproape în fiecare zi timp de ore întregi. Da, despre tot felul. Ochii soției s-au luminat. Despre femei. Iar acum, de exemplu, am vorbit despre tine. Despre mine? S-a mirat Pavel. Ei bine, de fapt, Anastasia te întreabă de fiecare dată când ne vedem. La început, chiar m-am simțit gelos pe ea, dar astăzi, Pavel, te rog, nu te supăra. Te rog. Așa, Pavel s-a încruntat. De ce să nu mă supăr? Promite-mi că nu te supără. Promite-mi. Da, promite deja. Promit, în general, am rugat-o să aibă grijă de tine, în cazul în care voi fi plecat câteva zile. Maria, a strigat Pavel, de ce să ai grijă de mine? Din nou cu ale tale. Eu pot să rezolv toate problemele. Și nu vor fi probleme. Pavel, ai promis să nu te supări. Dar nu mă supăr, doar că e incomod. Noi ne cunoaștem doar superficial. Bună și la revedere! Așa că veți avea ocazia să vă cunoașteți mai bine. Ea, cel puțin, nu este deloc împotrivă. Ce înseamnă nu este deloc împotrivă? Nu știu, așa mi s-a părut. Oare nu te place? O simt. Ochii ei se aprind imediat când se vorbește despre tine. Și tu ești gata să mă arunci în brațele rivalului tău? A glumit Pavel. Ei bine, atunci voi merge cu prietenul tău. Vom verifica unul pe altul. Ai comparat? A replicat Pavel. Și prietenul tău e tot Serghei. Iar eu nu o cunosc deloc pe Anastasia. Ei bine, ea nu va fi tot timpul cu tine. Va veni o dată sau de 2 ori pe zi, va întreba dacă ai nevoie de ceva și te va lăsa singură cu articolele tale. Nici măcar nu va deranja un apel la ușă. Îi voi da cheia. Te rog, nu o supăra, Pavel. E o fată bună. Fii drăguț. Oh, a suspinat Pavel. Bine, ce să mai fac acum? Nu voi mai fi mofturos. Așa e bine. Mănâncă, iar eu voi face un duș și voi încerca totuși să adorm. Și ai fumat aici. Urât. Ei, ce ai, Pavel? Da, bine, nu sunt de fier, mă îngrijorez. Pavel a cinat singur. Apetitul lui s-a diminuat, dar totuși a apreciat gustul. Apoi a băut un pahar mare de cafea și a mers în biroul său pentru a încerca să înceapă măcar un articol. În câteva ore a scris câteva pagini și s-a blocat. Nu a reușit să progreseze mai departe de ceea ce a scris. Poate mâine? Da, mai bine dimineața devreme. A făcut un duș, s-a spălat pe dinți și a trecut cu grijă în dormitor, încercând să nu o deranjeze pe Maria. Dar de îndată ce capul lui a atins perna, soția s-a întors brusc și l-a mângâiat pe piept. Pavel, a spus ea cu o voce moale, îți sunt atât de recunoscătoare. Ai gândit totul atât de bine. Nu pot adormi. Aștept cu nerăbdare dimineața. Ești tu fericit pentru mine? Desigur, mașule, a șoptit Pavel, sărutându-i palmele, tot atât de încet. Sunt fericit că ți-a plăcut ideea mea. Noapte bună, dragul meu. Noapte bună, iubita mea,
a răspuns Pavel și s-a înfășurat în pătură. Prevestiri ciudate, care l-au copăleșit pentru o clipă după apelul lui Serghei, au reușit să țese o pânză în sufletul său, în care acum se încurcau gândurile lui. Se încurcau și se înmulțeau, ca acele capibare din articolul său. Era ceva care nu era în regulă. Dar ce? Acest lucru nu putea să-l înțeleagă clar. Maria a plecat la prânz pe 30 noiembrie. Afară s-a înseninat, soarele strălucea puternic, iar aerul s-a încălzit atât de mult încât ai fi putut crede că iarna nu va mai fi. Soția zbura în jurul lui Pavel, ca un fluture, murmurând vorbe aproape fără legătură, fie sfaturi despre cum să supraviețuiești 10 zile în singurătate, fie instrucțiuni pentru ea însă și despre cum să-și liniștească conștiința. Pavel doar se încrunta și aștepta când va înceta în sfârșit toată această agitație inutilă. Era atât de obosit de acest ritual de despărțire, încât, imediat ce ușa s-a închis în urma Mariei, a căzut în pat și a adormit până la 7 seara, visând că femei sălbatice pe motociclete cu fețele Mariei îl urmăresc, dorind neapărat să-i spună ceva foarte important. După cină, Pavel a reușit totuși să-și termine articolul, pe care l-au cumpărat în 15 minute. Starea lui s-a îmbunătățit. Numai notele neliniștitoare din așteptarea invaziei vecinei îi frământau mintea. Dar în acea seară, vecina nu a apărut. Aproape de 10 seara, Maria a sunat cu un mesaj că ea și Serghei s-au urcat deja în avion și că data viitoare va lua legătura cu el când vor ateriza și se vor instala la hotel. Noaptea nu a putut dormi. Aproape 2 ore Pavel a chinuit telecomanda televizorului, încercând să găsească ceva interesant sau, măcar, neutru, cu care să adoarmă. Dar nu a găsit nimic. Pe toate canalele strigau și spuneau prostii oameni nervoși, de parcă în spitalul de nebuni era ziua porților deschise. A închis televizorul. În capul lui era o ciorbă. Gândul nu voia să se agațe de nimic și să construiască lanțuri logice. Până când nu și-a amintit din nou de vecină. Bine că astăzi nu a venit. Și de ce ar veni în primele minute? Poate doar să se prezinte și să discute planul vizitelor. Pavel a simțit că degetul de la piciorul stâng s-a mișcat din nou. De la sine. A încercat să facă asta conștient și a reușit. A încercat din nou. Acum întreaga talpă i-a fost supusă. Nu se poate. Dar ce? Dacă a dormit pur și simplu și acestea sunt doar vise? Nu. Încă este capabil să deosebească fantezia de realitate. Nu i s-au paralizat creierii. A dat jos pătură, s-a mutat în cărucior și a mers la bucătărie. Acum cu siguranță nu va mai dormi. A încălzit un ceainic și a făcut cafea și a fumat. Nici măcar nu a deschis fereastra. Cine l-ar mai certat acum? În următoarele 10 zile este stăpân pe sine, dacă nu o numărăm pe vecină. Și ce-i pasă de vecină? Deci degetul s-a mișcat exact în momentul în care s-a gândit la ea. Pavel a încercat din nou să-și miște talpa. Deci cu dificultate, dar i-a fost supusă. Pur și simplu o magie. În general, cu această vecină de la început totul a fost neclar. Pavel a încercat să nu acorde prea multă importanță. Dar această importanță exista. O senzație ciudată l-a urmărit pe Pavel încă de la prima lor întâlnire în scară. Atunci i s-a părut că o văzuse pe Anastasia înainte. Era ceva familiar la ea, dar memoria nu-l lăsa să meargă mai departe de presimțiri vagi. Poate s-au întâlnit cu Meli undeva la competiții? Sau au învățat în aceeași școală? Pe parcursul studiilor, Pavel a schimbat 3 școli și 2 institute. Nu poți să-ți amintești pe toți cei care ți-au ieșit în cale. În plus, el a fost mereu preocupat doar de un singur lucru, înnotul și dorința de a fi cel mai bun dintre egalii. Cu aceste gânduri a adormit dimineața. L-a trezit ceasul deșteptător, care era de obicei destinat soției. Era atât de neobișnuit, încât Pavel nu și-a dat seama imediat unde se află. Astăzi nu era nimeni pentru care să pregătească omleta sa celebră, iar lui nu era poftă să mănânce, așa că nu era nevoie nici să se bărbierască. Ce bine! Pavel începea să-i placă mirosul libertății. Dacă ar ști Maria, s-ar supăra pe el o săptămână. Așezându-se în birou cu scrumiera și țigările, a scris până la prânz 5 articole întregi și atât de mult i-au plăcut, încât, probabil, și el le-ar fi cumpărat dacă ar fi fost editorul vreunui jurnal. De îndată ce a pus punctul final, cineva a sunat la ușă. Era ciudat că dimineața nu s-a gândit deloc la vecină, iar acum, în fața ușii, era chiar ea. Într-o mână, Anastasia ținea o sticlă de vin, iar în cealaltă, un tort și o farfurie cu salată. Wow! Pavel nu se aștepta la o astfel de întorsătură. Dar s-a dovedit că astăzi era chiar bucuros să o vadă pe Anastasia. Fie din cauza articolelor sale reușite, fie din cauza capului amețit,
din cauza libertății nemai văzute până acum. Salut, a spus oaspetele, zâmbind ușor. Pot intra? Era îmbrăcat într-un halat alb de frotir, cu părul desfăcut, toată acasă și emanând confort. Salut, da, desigur, intră, a răspuns Pavel. Unde să pun? A întrebat ea, arătându-și darurile. Hai la bucătărie. Dar asta e prea mult. De ce atâta sărbătoare? Ei bine, s-a rușinat Anastasia, totuși nu ne cunoaștem atât de bine. Eu doar, să povestim? Dacă nu te deranjează, desigur. Dar spune-mi, dacă te-am deranjat, nu-i nimic, înțeleg. Nu, a sărit Pavel. Îmi pare rău, poate m-am exprimat nepoliticos. Compania nu mă deranjează. Și nu am nicio treabă. Mi-am îndeplinit toate planurile până la prânz. De ce ai sunat? Maria a spus că ți-a dat cheia de la apartamentul nostru. Da, dar mi-a fost rușine. Poate nu ești acasă, sau dormi, sau ești ocupat cu ceva. Dar unde aș putea fi? Ei bine, ce spui? Pavel a zâmbit puțin. Anastasia a intrat în bucătărie, umplându-le pe Pavel cu un parfum dulce de parfum, care i s-a părut plăcut. Această aromă era străină aici, dar spațiul a acceptat-o ca pe o rudă. De parcă tocmai ea lipsea aici. A acceptat-o și a devenit ca un întreg, de parcă fiecare obiect din apartament a trăit singur până acum și nu și-a găsit locul potrivit. Chiar și totul a devenit mai luminos în jur. Totuși, o astfel de impresie ar fi putut să apară și din cauza albeții halatului lui Anastasia. Conversația lor, la început stângace, a început să curgă rapid ca un pârâu vesel, devenind din ce în ce mai larg și mai profund. Au vorbit până seara, deci dacă i-ar fi întrebat a doua zi despre ce au discutat, niciunul dintre ei nu și-ar fi amintit. Și a fost și a doua zi, care a început tot după prânz și s-a încheiat în jurul orei 8 seara. Anastasia nu a mai sunat, ci a deschis ușa cu cheile. Și pârâul vesel s-a transformat deja într-un râu. Așa că au stat în bucătărie, înțelegându-se dintr-o jumătate de cuvânt. Dialogul lor a fost întrerupt doar de apelurile din Tunisia, care au devenit mai rare în a doua zi, și de sunetele mesajelor primite pe WhatsApp, unde Pavel era privit de Serghei și Maria zâmbind. Din tot ce se putea observa, se vedea că sunt fericiți nu doar pentru că aveau soare și mare, ci și pentru că erau acolo împreună. Dar în Pavel nu a izbucnit nicio picătură de gelozie. Și plajele de nisip cu palmierii s-au părut jucăușe și false în comparație cu ceea ce se întâmpla în bucătăria lui. Viața adevărată se desfășura pentru el aici. Anastasia s-a dovedit a fi o persoană foarte interesantă, sinceră ca un copil, dar cu o oarecare îndrăzneală naturală și o putere de caracter evidentă. Când și-a dat jos ochelarii, el a reușit în sfârșit să determine culoarea ochilor ei. Erau gri deschis cu o nuanță verzuie. Și acum era complet convins că o văzuse înainte. Desigur, o văzuse. Anastasia îl stârnea. Și nu doar că l-a văzut. Odată, am fost destul de apropiați. Mă joci? S-a mirat Pavel. Nu. Amincet. Lasă, nu mă amintesc nimic de genul acesta. Bine, acum. Anastasia a sărit de la masă și a fugit în hol. Mă întorc în 5 minute. Nu închide ușa. Și s-a întors. Numai că Pavel nu a recunoscut-o imediat. S-a schimbat în pantaloni de piele strâmt și o jachetă similară, cu capse în toate locurile. Ochii ei erau intens conturați cu rimel, părul era zbârlit, iar privirea părea provocatoare. Stai! A exclamat Pavel. Dar tu ești stai! În sfârșit! A suspinat ușurat Anastasia și a fugit din nou la ea să se schimbe. Pavel și-a amintit. Doamne, cât de mult a trecut! Încă din primul institut, când se învârtea printre rocherii și puncherii, neștiind la cine să se alăture definitiv. Atunci cariera lui sportivă abia începea să prindă avânt și nu-și fixa obiective grandioase. Se întâmpla să stea câteva zile la cineva acasă, chiulind de la cursuri, și nu că se îmbăta, dar ducea totuși un stil de viață departe de a fi sobru. Stai era o obișnuită a acestor grupuri în acea vreme. Pavel avea o fată. Se pare că o chema Propeller. Numele ei adevărat nu și-l mai putea aminti. Dar Propeller era Propeller, să zboare în sus și în jos, fără a se opri prea mult într-un singur loc. Odată, Pavel s-a aflat singur în companie și a băut puțin mai mult decât de obicei. Atunci s-a lipit de el Stai doar pentru o seară. Și pentru o noapte. Da, acum își amintește cu siguranță. Atunci era o fetiță foarte tânără, iar Pavel a avut cumva curajul să nu se abată de la tinerețea ei. Desigur, s-au sărutat și s-au îmbrățișat, dar nu au mers mai departe.
Exact după acea noapte, din motive pe care Pavel nu le înțelegea, a decis să se apuce de treabă, a renunțat la toate petrecerile sale fără sens și s-a concentrat pe înot. De atunci, nu a mai întâlnit Stai, a schimbat institutul și s-a mutat în capitală. Pe 2 decembrie, Anastasia l-a însoțit pe Pavel până la clinică, care se afla în cealaltă parte a orașului. A așteptat până când Pavel a trecut prin toate procedurile necesare și s-a întors acasă împreună cu el. După 2 zile, au venit rezultatele. Tumora s-a resorbit. În ziua următoare, când a sunat Maria, Pavel a decis dintr-un motiv oarecare să mintă. Rezultatele au spus că vor veni doar peste o lună, s-a stricat ceva, au trimis la alt laborator. Dar tu cum te simți? Da, nimic, totul pare normal. Dar Anastasia mai vine? Vine, dar eu nu am nevoie de mare lucru. Dar voi ce faceți cu Serghei? Noi, Maria a zâmbit. Noi suntem bine. Zilele trec, nu reușim să le numărăm. Ești sigur că ești bine? Sigur. De unde atâtea îndoieri? Vocea ta sună. Ce? Parcă ar fi străină. Maria, a murmurat Pavel nemulțumit. Te apuci din nou să te îndoiești. Totul e bine. Dimineața lucrez, apoi mă ocup de diverse lucruri, seara mă uit la filme, noaptea dorm. Totul după program. Bine, nu fi trist. Nu uita să iei medicamentele la timp. Mă întorc curând. Bine, pa! Pavel a aruncat telefonul pe canapea. A suspinat. Se părea că și el însuși era deja altcineva, nu cel de care soția plecase în Tunisia. Dar cum? Oare acum a devenit mai fericit? Da, de ce să ascundă de sine? De ce să nu recunoască? A devenit mai fericit. Din când a început să se simtă mai bine. Se părea că a prins din nou curajul de a privi lucrurile cu mai multă înțelepciune. Nu mai era acel notător egoist și ambițios, ci un tânăr sincer îndrăgostit de viață, la care oamenii se simțeau atrași fără să vrea. Un tânăr care nu știa de prefăcătorie și era capabil de fapte. Pavel a încercat din nou să-și miște piciorul. Acum îl asculta fără eforturi. A încercat să îndrept genunchiul și a reușit. Zilele cu Anastasia au trecut și ele cu o viteză pe care voia să o încetinească. Începând cu 4 decembrie, ea l-a convins pe Pavel să meargă la piscină. Cu inima tremurând, el a pășit pentru prima dată în apă după mulți ani. A înota s-a dovedit a fi nu atât de complicat cum își imagina. După 2 zile de antrenamente scurte, el deja putea să se ajute cu un picior. În a 4-a zi, a început să se trezească și celălalt picior. Mai întâi un deget, apoi celelalte, apoi întreaga articulație. S-a dovedit că până la prânz, Anastasia lucrează la un salon de masaj. Ea l-a convins pe Pavel să aibă încredere în meseria ei, iar seara au început ședințele de masaj. În ciuda fragilității ei aparente, fata s-a dovedit a fi puternică. Masajul a funcționat, iar celălalt picior devenea din ce în ce mai obedient. Și, în sfârșit, pe 8 decembrie, Pavel a reușit să se ridice, deși încă cu ajutorul Anastasiei. Apelurile și mesajele de la Maria până atunci s-au oprit. Pavel a crezut că este chiar mai bine, pentru că probabil nu s-ar fi putut abține să nu-i povestească despre noua întorsătură din viața sa. Voia să-i facă o surpriză plăcută soției. Voia să o șocheze, să se laude cu noul său record. În seara zilei de 9, el a reușit să facă primii pași singur prin apartament. Un astfel de eveniment trebuia să fie sărbătorit în mod special. În plus, pe 11 dimineața soția urma să se întoarcă deja. Și ei doi cu Anastasia au organizat o cină cu o sticlă de vin și lumânări, transformând bucătăria într-o cameră magică a împlinirii dorințelor. Pentru victoria ta, a propus Anastasia primul toast. Pentru tine, i-a răspuns Pavel. Aceasta este și victoria ta. Fără tine nu m-aș fi gândit la așa ceva. Lasă, nu mai spune, s-a rușinat fata. Este doar o coincidență. Te-ai fi descurcat și fără mine. Ei s-au îmbătat, au făcut o îmbrățișare și s-au oprit, privindu-se cu atenție unul pe altul. Anastasia și-a dat jos ochelarii. Ochii ei, în flacăra tremurătoare a lumânărilor, au devenit smaraldini și atât de adânci, încât pentru o clipă lui Pavel i s-a învârtit capul. Stăteau unul lângă altul, la o margine a mesei. La început, mâinile lor s-au găsit cu grijă, apoi, cu aceeași delicatețe, buzele lor s-au unit și, în cele din urmă, Anastasia s-a aflat complet în brațele lui. Lovind mesele și scaunele, au mers în căruciorul lui Pavel în dormitor și s-au mutat pe pat. Și de data aceasta, nicio îndoială nu s-a mișcat în sufletul lui Pavel. El era înruchiparea pasiunii masculine.
A dăruit Anastasiei toată delicatețea neconsumată, care s-a acumulat în el de-a lungul anilor, din belșug. Când pasiunea lor s-a mai domolit, Anastasia și-a pus capul pe pieptul lui Pavel și a spus încet: "Ești al meu, nu te voi da nimănui." "Ce?" S-a trezit Pavel. "Nimănui." Ea s-a ridicat puțin și l-a privit cu o seriozitate atât de mare, încât Pavel nu a găsit cuvinte și s-a apropiat din nou de ea. "Tu pur și simplu nu știi multe lucruri," a spus ea. "Despre ce?" "Despre mine." "Atunci spune-mi." Pavel i-a mângâiat părul. "Îți amintești prima noastră noapte?" "Da, în acea noapte am trăit încă mulți ani, până când te-am găsit aici și m-am așezat vis-a-vis." "M-ai căutat?" "Da, am venit după tine. Am fost la toate competițiile tale. Apoi ai dispărut. Nu a fost ușor să te găsesc din nou. Te-am văzut la televizor într-un program. Iar vestea că ți-ai rupt coloana vertebrală și apoi te-ai căsătorit. Știi, aproape că am înnebunit din cauza asta." "Anastasia, ești serioasă acum?" Pavel nu putea să se concentreze pe acest flux de informații. "Înțeleg, îți este greu să crezi, dar totul a fost exact așa. Când mi-am revenit, am decis că, în ciuda tuturor, voi lupta pentru tine. Nu eram doar îndrăgostită de tine, eram bolnavă de tine. Am abandonat colegiul și m-am înscris la medicină pentru a ști totul despre organismul uman, în special despre oase. Am terminat. Și te-am găsit aici. Am învățat masaj terapeutic. Mă descurcam bine. Am reușit să câștig bani buni. Am cumpărat un apartament vis-a-vis de al tău. Desigur, nu m-ai recunoscut când ne-am întâlnit prima dată după atâția ani în scara blocului. Am crezut că e chiar mai bine așa, doar te-am observat. Eram convinsă că, mai devreme sau mai târziu, ajutorul meu îți va fi necesar. Și am așteptat." Anastasia s-a oprit brusc. "Ce s-a întâmplat apoi?" "Apoi s-a întâmplat ceva. Am văzut ceva ce nu trebuia să văd. De fapt, nu acum despre asta. O să-ți povestesc altă dată." "Deci," a întrebat Pavel, "tu ai decis să te apropii de Maria." "Nu, a fost ideea ei. Tu nu bănuiai nimic. Iar femeile își evaluează potențialele rivale din prima privire. Soția ta bănuia că eu nu sunt indiferentă față de tine. La început, am crezut că vrea să-mi testeze punctele slabe, în cazul în care și tu ai începe să mă arăți simpatie, dar ea se gândea la ceva mult mai profund." "În ce sens?" "Ea însă și dorea ca noi să ne apropiem." "De ce îi trebuia asta?" "Asta nici eu nu înțelegeam, până nu am văzut ceea ce mă tem să discut cu tine." "Spune-mi deja," a spus Pavel cu nerăbdare. Anastasia a tăcut. "Te vei supăra pe mine," a continuat ea după o pauză. "Vei crede că inventez totul." "Spune-mi," a insistat Pavel. "Pentru mine totul sună ca un film." "Așa e." "Bine, să fie ce va fi. Aici începe cu adevărat un adevărat detectiv. Odată, acum 2 ani, am întâlnit-o pe Maria împreună cu prietenul tău, Serghei. Se discutau foarte drăguți, iar apoi s-au retras și au început să se sărute. Nu s-au ascuns deloc, se pare că pasiunile deja fierbeau. Eu nu i-am observat." Pavel s-a ridicat în pat de la o astfel de întorsătură a evenimentelor. "Ei bine, vezi," a spus Anastasia încet, "îți spun că nu vei crede și te vei supăra. Vei spune că am inventat totul." "Nu mă supăr," a mințit Pavel. El simțea deja cum ceva inevitabil și străin începea să se răspândească în corpul său. "Atunci am înțeles de ce soția ta avea nevoie de cunoștința cu mine. Îți pregătea spatele. O formă de grijă." "Pavel, ea voia să te părăsească." "Asta nu se poate," a obiectat Pavel, simțind că începe să tremure. "Aș fi simțit asta. Nu sunt chiar idiot." "Cred că ai simțit. Doar că nu ai dat curs îndoielilor tale, le-ai alungat, le-ai ascuns în subconștient. Te cunosc bine, chiar dacă am fost apropiați doar o seară și o noapte. Ești bun, nu știi nici măcar să minți, crezi că și alții sunt la fel ca tine. Dar alții, Pavel, nu sunt așa. Alții zâmbesc, uitându-se în ochi, dar în realitate te urăsc. Asta e o figură de stil. Nu pe tine în mod specific, ci în general. Soția ta, cel puțin, voia să fie corectă, alegând pentru tine o înlocuire a ei însăși. Când ea s-a pregătit să plece la mare cu prietenul tău, eu deja știam că, la întoarcere, îți va spune totul și vă veți despărți. Ne-am înțeles una pe alta. Am avut 10 zile la dispoziție ca să ai unde să mergi după despărțirea voastră." Nu. Pavel continua să tremure,
neputând să înghită tot ce a auzit. Crezi că nu am avut îndoieri? Am avut. A simți este una. Mult mai important pentru mine era să știu totul cu certitudine, pentru a nu face vreo prostie și e. Știi, va suna prost, dar am angajat un detectiv. Da, și acum 5 zile m-am convins definitiv că am dreptate. Ce s-a întâmplat acum 5 zile? Acum 5 zile mesajele cu poze de la Maria au încetat să-ți mai vină? Da, pentru că acum 5 zile ea și prietenul tău nu mai erau în Tunisia. Ei căutau o casă în Krasnodar. Ce casă? În care se pregăteau să locuiască după ce Maria își va rezolva toate problemele legate de tine. Ce prostie! Ea nu știe că tumoarea mea a dispărut. Nu cumva era pregătită să mă părăsească chiar și în cazul în care aș fi murit? Nu i-ai spus despre noul diagnostic? Nu știu. Poate că ar fi fost cu tine până la capăt, dar totuși au cumpărat casa. Pavel nu mai putea să stea. S-a îmbrăcat, s-a mutat în fotoliu și a plecat în bucătărie. Nu mai voia să audă nimic. Avea nevoie de o pauză. Anastasia s-a îmbrăcat și a plecat liniștit în apartamentul ei. Până la întoarcerea soției, Pavel nu s-a mai întâlnit cu Anastasia. A încercat să digere tot ce a auzit în acea noapte. Treptat, furia și supărarea lui față de Maria s-au așezat. Anastasia avea dreptate. El simțea toate acestea cu mult înainte de conversația lor. Simțea, dar nu voia să se gândească. Calea obișnuită, pe care se mișca în cercuri în ultimii ani din viața lui, îi se părea sigură și singura corectă. Desigur, dacă ar fi avut posibilitatea fizică, ar fi schimbat totul în viața lor cu Maria. Dar nu era posibilitate și încerca doar să nu facă rău, să nu strice, să nu dărâme lumea lor fragilă cu vreo acțiune necugetată. Acum șansa de a schimba totul totuși apăruse. Cu 3 zile în urmă, Anastasia i-a adus crutcuri. Pavel putea să meargă mult timp cu ele prin apartament, chiar și fără ele a reușit de câteva ori să ajungă la toaletă. Acum aveau locuri fizice, cel puțin în perspectiva apropiată. Numai că a schimba ceva în viață nu mai avea sens. Maria a decis singură să schimbe totul. Din cauza ei, din cauza lui. Când s-a întors și a intrat în cameră, aproape că nu a recunoscut-o. Era o femeie complet diferită, necunoscută pentru el. Se agita în jurul lui, zâmbea, povestea cât de minunat a fost la mare și cât de mult își dorește ca și Pavel să meargă acolo anul viitor. Și totul părea forțat, de parcă Maria juca ultimul său rol înainte de a se retrage din teatru. Și el, în răspuns, zâmbea absent și încerca să descopere în ochii soției adevărul despre care ea tăcea. Și părea că, iată-le, perfect vizibil, se află aproape la suprafață. A fost întotdeauna acolo, fără a se masca prea mult, de ce nu l-a văzut mai devreme, ca și cum și-ar fi îndreptat lanterna spre fața lui, pentru a nu observa detaliile. Și după câteva zile, Maria nu a mai putut suporta privirea lui insistentă. M-am predat, a intrat într-o dimineață în bucătărie și a spus: Pavel, trebuie să vorbim. Da, trebuie, a fost de acord el. În general, plec de la tine, a spus Maria fără introduceri lungi și, dintr-o astfel de concizie, s-a speriat ea însăși. Știu, a răspuns Pavel calm. Maria s-a uitat la el pentru prima dată fără prefăcătorie. O privire necunoscută pentru Pavel, pe care nu a mai văzut-o niciodată înainte. Nu știu ce să mai adaug. Înțeleg că ne vom despărți fără a fi prieteni, deși mi-ar plăcea, și totul asta din partea mea pare o trădare, dar crede-mă, nu plec pentru că îmi devii o povară, ci pur și simplu pentru că nu te mai iubesc. S-a stins. Nu vreau să mă prefac. Da, e stupid să spun că, dacă ai nevoie de ajutor, să mă contactezi și toate cele. Nu mă vei ruga. Te cunosc bine. Îmi pare rău. Poate că ar fi trebuit să spun mai devreme. Dar așa s-a întâmplat. Nu te îngrijora, a spus Pavel zâmbind. Viața e complicată. De multe ori trebuie să luăm decizii pe care nu ne-am dorit să le luăm. Ascultă, ne-a terminat sarea. Ce? Sarea. S-a terminat. Mă duc să cer puțin de la vecină. Pavel a scos crutcurile de sub pat, s-a ridicat cu abilitate și s-a îndreptat cu încredere spre coridor sub privirea nedumerită a soției. Când Anastasia, surprinsă, i-a deschis ușa, el a îmbrățișat-o și a sărutat-o. Pavel, ce s-a întâmplat cu tine? A șoptit ea. M-am îndrăgostit, ca un băiat, a spus Pavel zâmbind și i-a întins lui Anastasia o cutie de catifea. Eu și Maria ne divorțăm. Și dacă nu te deranjează, îți propun să devii soția mea. Iată, am cumpărat ieri, sper că inelul ți se potrivește. Anastasia și-a aplecat privirea și a suspinat.
Asta pentru că m-am băgat eu la tine, din cauza asta? Nu, Anastasia, asta pentru că te iubesc. Eu și Maria nu ne mai iubim și nu avem resentimente. Asta e viața și sunt fericit că m-ai găsit. Ei bine, ești de acord să devii soția mea? Da, sunt de acord, a șoptit Anastasia încet și a zâmbit. Am așteptat atât de mult acest moment, înseamnă că nu a fost în zadar. Ești, Pavel, al meu pentru totdeauna.